ce e coinsistența asta de Viena și Austria? Nu, ascult, fiecare vrea să aibă în viața asta un meleag, o localitate, unde se vede la bătrâneță, da? Eu ne-am publicat toate averile și toate gospodăriile în toate țările unde au fost sau unde sunt la moment. Doamna Sandu preferă, ca și majoritatea colegilor, că nu ea o găsit Viena. În Viena cineva o dus-o cumva. Și eu vă asigur că dumneei, ca să trăiască în Viena, ca în Washington, și asta nici nu mă interesează, e decizia dumneei, pentru mine este trist că dumneei nu va locui în Republica Moldova. Că astăzi, dacă lor principalul, Peledimis Victor Bodiu, apropo, așa la tare frumos au dispărut, din dosarul cu miliardul, necătând că a fost la BM în perioada aceea, și cineva poate să aibă hotel în Viena. Eu înțeleg de ce Pșilat amul mănâncă și vrea să întoarcă la putere, chiar să răfuiască. Că Vitea Bodiu șede cu hotelul cu averi prin Viena și organizează coffee break-uri și mai multe, intermediază mai multe întrevederi pe acolo, știi? Dar Filea a șezut ca bă, ca terpila în pușcărie, știi? Și Filat e supărat pe dâns. Dar pe mine încodată asta nu mă interesează. Pe mine mă interesează că tot, deci eu lăs totul. Și casa care, nu știu dacă îi putea să-mi permit cândva să-mi construiesc așa casă în Republica Moldova, da? Dar eu lăs casa la care am visat o viață și mă întorc în Moldova și trăiesc cum trăiesc azi. Trăiesc bine și așa mai departe. Dar nu așa cum am trăit. Eu nu am veniturile care, eu ne-am distrus afacerile. Numărul de policieni care vor să rămâi să trăiască în Republica Moldova, la bătrâneță, e număr foarte mic. Restul, toți care erau patrioți în Moldovei, nu știu de ce vor să trăiască în afara Republicii Moldova. Și aici am exemplu unde țin minte, domnul Formozal era cu Taможенный Союз Башканул Гагаузии, țin minte. Au făcut și referendum 90%. Dar casă s-a luat în Germania, nu în Taможенный Союз, știi? Da, el a fost care a promovat referendumul și l-a organizat. Domnul Năstas, alt policien. Voi, tăți acasă suntem patrioți la televizor, dar acasă le psihotare.